O femeie a fost în stare de șoc când a descoperit că va avea 4 copii, iar această veste i-a luat pe toți prin surprindere, iar ceea ce s-a întâmplat ani mai târziu i-a emoționat pe tot. Larisha avea 34 de ani și locuia într-un apartament modest împreună cu soțul ei, Robson. Relația lor era solidă, dar nu fusese construită fără dificultăți. Încă de la început, cuplul s-a confruntat cu multe provocări, de la probleme financiare până la dificultăți de comunicare, care, în unele momente, aproape că le-au pus căsnicia în pericol. Cu toate acestea, nu au renunțat niciodată unul la celălalt. Știau că dragostea care îi unea era suficient de puternică pentru a depăși orice obstacol. Împreună au găsit modalități de a menține căsnicia, chiar și atunci când circumstanțele îi presau să renunțe. Dintre toate provocările, exista una pe care Larisha o purta în inimă cu o profunzime mai mare, dorința de a deveni mamă. Încă de la o vârstă fragedă, visa la momentul în care își va ține copilul în brațe, va auzi râsul unui copil răsunând prin casă și va simți bucuria de a construi o familie completă alături de Robson. Această dorință era împărtășită și de Robson. Întotdeauna și-a dorit să fie tată, iar gândul de a crește un copil alături de Larisha îl umplea de speranță pentru viitor. Cu toate acestea, pe măsură ce anii treceau, visul maternității lui Larisha părea din ce în ce mai îndepărtat. În ciuda numeroaselor încercări, nu reușea să rămână însărcinat. Lună după lună, ea și Robson așteptau cu nerăbdare un semn, orice indiciu că în sfârșit vor deveni părinți, dar fiecare rezultat negativ devenea o mică tragedie. Larisha se afunda în frustrare, simțind că trupul ei o trădează, iar asta doar amplifica presiunea pe care și-o punea singură. Robson, la rândul său, suferea și el, dar încerca să fie ancora care îi ținea pe amândoi pe linia de plutire. Vedea durerea Larishei și făcea tot ce putea pentru a o consola, dar, în adâncul sufletului, simțea și el o tristețe profundă, temându-se că visul de a avea o familie nu se va împlini niciodată. Hotărât să înțeleagă ce se întâmplă, cuplul a decis că este momentul să caute ajutor medical specializat. Au început un drum care i-a dus la mai multe spitale și clinici, mereu cu speranța de a găsi o soluție. Fiecare consultație aducea noi întrebări, noi analize și mai multă așteptare. Medicii la care mergeau nu reușeau să ofere răspunsuri definitive, iar uzura emoțională a început să apese asupra Larishei, care se vedea într-un ciclu de așteptări neîmplinite. După o perioadă de căutări intense, Larisha a găsit în cele din urmă o doctoriță care părea diferită. Numele ei era Jusara, o ginecologă și specialistă în fertilitate. Încă de la prima întâlnire, Jusara a demonstrat o sensibilitate deosebită ascultând povestea Larishei. Nu doar că a ascultat cu atenție, dar a oferit și o nouă perspectivă și speranță. Jusara credea că, cu îndrumările corecte și un plan bine structurat, există șanse mari ca Larisha să-și îndeplinească visul. Medicul i-a recomandat Larishei să facă unele schimbări în obiceiurile ei și să înceteze să mai folosească anumite medicamente care ar putea interfera cu șansele ei de a rămâne însărcinată. Jusara a întocmit, de asemenea, un plan detaliat de analize și tratamente pentru lunile următoare, având ca scop investigarea aprofundată a motivului pentru care Larisha nu reușise încă să rămână însărcinată. Deși noul plan de tratament adusese o rază de optimism, tensiunea era încă vizibilă. Robson încerca să fie cât mai puternic posibil, dar nu putea să nu fie îngrijorat de impactul emoțional pe care această situație îl avea asupra Larishei. Știa că pentru ea, a nu putea rămâne însărcinată era o durere aproape insuportabilă și se temea că, dacă ceva mai rău s-ar întâmpla, ar putea să o afecteze și mai mult. Cu toate acestea, el și-a menținut postura de sprijin neclintit, hotărât să rămână alături de ea, indiferent cât de dificilă ar fi călătoria. Pe măsură ce Larisha urma recomandările Jusarei, noi teste au fost efectuate. A trecut printr-un proces riguros de teste și consultații, toate având scopul de a înțelege în profunzime ce o împiedica să rămână însărcinată. Atunci, după săptămâni de analize și investigații, Jusara i-a chemat pe Larisha și Robson la o nouă consultație. În cabinet, medicul le-a dat vestea care avea să le schimbe viața. Larisha era infertilă. Când a auzit cuvântul infertilitate, Larisha a simțit că pământul îi fuge de sub picioare. Robson i-a strâns mâna, încercând să-i transmită putere în acel moment dificil. Amândoi au rămas șocați, fără să știe cum să reacționeze. Oricât ar fi încercat să se pregătească pentru orice diagnostic, nimic nu ar fi putut diminua impactul acelei revelații. Larisha simțea un amestec de neîncredere și tristețe profundă. Timp de ani de zile, i-a nutrit visul de a deveni mamă, iar acum părea că acel vis era de neatins. Robson era și el profund afectat, dar, ca întotdeauna, atenția lui era concentrată pe Larisha. Știa cât de mult însemna pentru ea această veste și simțea povara tristeții ei ca și cum ar fi fost a lui. Cu toate acestea, după șocul inițial, ceva s-a schimbat între ei. În loc să se lase copăleșiți de durere,
au decis că nu vor renunța. Infertilitatea nu va fi sfârșitul visului lor de a avea o familie. Împreună, au discutat mult timp și au ajuns la concluzia că sunt dispuși să încerce toate opțiunile posibile. Cu sprijinul medicului Jusara, Larisha și Robson au decis să înceapă un tratament împotriva infertilității. Știau că drumul înainte va fi plin de incertitudini și provocări, dar erau conștienți că se aveau unul pe celălalt. Și, mai presus de toate, mențineau speranța că, într-un fel sau altul, visul lor de a deveni părinți încă ar putea deveni realitate. De fiecare dată când Larisha și Robson mergeau la cabinetul medical, un amestec de sentimente le invada inimile. Anxietatea era mereu prezent, dar, în același timp, o speranță crescândă îi menținea fermi. Amândoi știau că se află pe un drum plin de incertitudini, dar, în ciuda provocărilor, credința că vor deveni părinți era mai vie ca niciodată. Larisha, în special, simțea că, cu sprijinul medicului Jusara și urmând toate recomandările cu strictețe, visul ei de a rămâne însărcinată era în sfârșit la îndemână. Ea avea încredere că, după atâtea încercări nereușite, acum va fi diferit. Robson, care a fost mereu stâlpul de sprijin în viața ei, nu a lăsat niciodată speranța să se stingă. Vorbea constant cuvinte de încurajare pentru Larisha, asigurând-o că, dacă vor urma planul de tratament și își vor păstra credința, curând vor primi mult așteptata veste. În momentele de îndoială și descurajare, el era cel care menținea optimismul viu, asigurând-o că, cu răbdare și dedicare, totul va fi bine. Pe lângă urmarea recomandărilor medicale, cuplul a început să frecventeze biserica cu regularitate. Simțeau nevoia să-și întărească credința și să găsească confort spiritual în rugăciuni. De fiecare dată când îngenuncheau să se roage, cereau un miracol care să îndeplinească cea mai mare dorință a lor, formarea unei familii. Prezența la biserică a devenit o parte importantă a vieților lor, ajutându-i să rămână calmi și încrezători în viitor. Ei credeau că, într-o zi, vor fi binecuvântați cu darul vieții. Visul pe care Larisha și Robson îl purtau era simplu, dar în același timp grandios. Își doreau să vadă apartamentul, înainte tăcut și ordonat, plin de jucării împrăștiate pe podea, cu sunetele râsetelor copiilor umplând aerul. Acest vis îi însoțea la fiecare pas, iar posibilitatea de a-l vedea realizat era ceea ce îi menținea puternici în zilele cele mai dificile. După 2 luni intense de tratament, cuplul s-a îndreptat din nou spre o altă consultație cu Jusara. În ultimele zile, Larisha începuse să simtă dureri puternice în burtă, ceea ce o îngrijora. Hotărâtă să nu ignore simptomul, i-a contactat medicul și a programat imediat o consultație. Când au ajuns la cabinet, tensiunea era evidentă, dar Robson i-a ținut strâns mâna Larishei, oferindu-i siguranță și sprijin. De îndată ce au ajuns, Jusara a decis să efectueze o serie de teste imediate pentru a investiga cauza durerilor. Timpul părea să treacă greu în timp ce așteptau rezultatele, iar cele 2 ore care au urmat au fost unele dintre cele mai lungi pe care le trăiseră cuplul. Până când, în cele din urmă, Jusara s-a întors cu un zâmbet pe buze, aducând vestea care le va schimba viețile pentru totdeauna. Larisha, ești însărcinată, a spus medicul cu o voce încărcată de emoție. În acel moment, Robson a simțit o undă de ușurare și fericire care l-a cuprins. După atâtea momente de incertitudine, el în sfârșit putea vedea visul său devenind realitate în fața ochilor săi. Larisha, la rândul ei, nu și-a putut stăpâni emoția. Lacrimile îi curgeau liber pe față, în timp ce procesa magnitudinea veștii pe care o așteptase atât de mult să o aud. Cuvintele Jusarei răsunau în mintea ei, iar realitatea că este însărcinată părea aproape incredibilă. Jusara a felicitat-o pe Larisha pentru determinarea și disciplina ei de a urma cu strictețe recomandările medicale. Ea a subliniat că angajamentul Larishei a fost esențial pentru a atinge acel rezultat atât de așteptat. În mijlocul fericirii care umplea cabinetul, Larisha și Robson s-au îmbrățișat, simțindu-se mai conectați ca niciodată. La scurt timp după aceea, cuplul s-a întors la apartament, încă învăluit în fericirea vești. Au decis să sărbătorească cu o cină simplă, dar plină de semnificații. Așezați la masă, au vorbit despre viitor, imaginându-și lunile care vor urma, pregătirile pentru sosirea bebelușului și, desigur, momentul în care vor vedea apartamentul în sfârșit transformat cu jucării și râsete de copil. Era ca și cum, în sfârșit, toate eforturile și dificultățile pe care le-au întâmpinat ar fi meritat. După atât de multe încercări nereușite, Larisha a reușit în sfârșit să-și îndeplinească visul de a rămâne însărcinat. Acum, ea și Robson puteau vizualiza mai clar viitorul pe care l-au dorit atât de mult împreună. Un viitor plin de iubire, cu o nouă viață pe drum. Pe măsură ce treceau lunile, vizitele la medic creșteau semnificativ. Larisha și Robson știau că sarcina necesita o monitorizare riguroasă, dar la fiecare control,
anxietatea părea să crească. De fiecare dată când Larisha făcea o ecografie, deveneau din ce în ce mai nerăbdători să afle sexul copilului. Își imaginau cum va fi să amenajeze camera, să aleagă hainele și să pregătească locuința pentru venirea celui mult așteptat copil. Dar, pe măsură ce timpul trecea, ceva mai mare urma să se întâmple, ceva care avea să le schimbe complet cursul vieților. 2 săptămâni după ultima consultație, Larisha s-a întors la cabinet, însoțită de Robson, pentru o altă ecografie. Totul părea normal, până când medicul, pe nume Lourival, a intrat în cameră cu o expresie serioasă și concentrată, ceea ce i-a făcut inima Larishei să bată mai repede. Robson îi strângea mâna cu putere, așa cum făcea de obicei, așteptând cu nerăbdare ceea ce urma să audă. După ce a efectuat cu atenție examenul, Lourival s-a uitat la cuplu și a făcut o pauză înainte de a da vestea care avea să le zdruncine profund vieți. Larisha, Robson, am ceva foarte important să vă spun. Nu veți avea doar un copil, așa cum ați sperat. Pauza din mijlocul frazei a încărcat atmosfera cu tensiune. Veți avea 4 copii. Larisha este însărcinată cu quadrupleți. Tăcerea care a urmat cuvintele medicului a fost apăsătoare. Larisha s-a uitat la Lourival, nevenindu-i să creadă. Nu putea procesa ceea ce tocmai auzise. 4 copii era ceva complet în afara a ceea ce ea sau Robson își imaginaseră. A simțit cum rămâne fără aer pentru un moment, în timp ce un val de emoții o copăleșea. Robson, pe de altă parte, a rămas nemișcat, cu ochii larg deschiși, încercând să proceseze vestea. Primul său gând a fost cum vor face față creșterii a 4 copii deodată. Cheltuielile, spațiul, timpul, totul părea înfricoșător și, pentru un moment, a fost în șoc, fără să știe ce să gândească. Lourival, observând surpriza și neliniștea cuplului, a fost direct. Le-a explicat că, deși era o veste extraordinară, sarcina cu quadrupleții implica riscuri mai mari. Larisha ar trebui să crească frecvența consultațiilor și să urmeze cu strictețe toate indicațiile medicale. Sănătatea bebelușilor și a ei era în joc, iar orice abatere ar putea avea consecințe grave. Ar trebui să ia medicamentele la orele exacte și să acorde o atenție deosebită stării ei de sănătate. În fața tuturor acestor lucruri, Larisha a luat o decizie importantă. A hotărât că nu va permite ca frica și anxietatea să-i domine gândurile. Știa că orice stres ar putea afecta sarcina și, de aceea, încerca să rămână calmă și senină. În adâncul sufletului, era îngrozită de ideea de a avea grijă de 4 bebeluși deodată, dar credea că, cu ajutorul lui Robson și al sprijinului medical, va putea face față provocărilor care urmau. Robson, la rândul său, făcea tot posibilul să înveselească soția. Chiar și știind că drumul din față va fi lung și plin de obstacole, el păstra mereu un zâmbet pe față atunci când era în preajma Larishei. Voia ca ea să se simtă sprijinită, în siguranță și încrezătoare că, împreună, vor depăși orice dificultate. Cu toate acestea, Robson nu putea să ignore îngrijorarea din ce în ce mai mare pe care o vedea în ochii Larishei. De fiecare dată când ajunge acasă de la muncă, o găsea pe canapea, cu privirea pierdută într-un punct îndepărtat, adâncită în propriile gânduri. Știa că, dincolo de aparența calmă, ea era profund îngrijorat. Robson lucra ca inginer într-o companie locală și, din cauza creșterii cheltuielilor, fusese nevoit să înceapă să facă ore suplimentare. Știa că costul tratamentelor medicale creștea și că venirea pe lume a 4 copii ar însemna o povară financiară pentru care nu fuseseră niciodată pregătiți. În ciuda oboselii, nu se plângea. Scopul său era să se asigure că Larisha primea toate îngrijirile necesare și pentru asta era dispus să muncească atât cât era nevoie. Larisha, conștientă de efortul lui Robson, își făcea și ea partea. Lucrând de acasă, încerca să contribuie la cheltuielile gospodăriei cât de mult putea, în ciuda limitărilor impuse de sarcină. Deși simțea povara fizică și emoțională, se menținea puternică, hotărâtă să-și ajute soțul și să asigure bunăstarea viitorilor lor copii. Cu fiecare lună care trecea, Robson observa cum cheltuielile se acumulau. Bugetul familiei era mai restrâns ca niciodată, iar sacrificiile erau inevitabile. Cu toate acestea, nici el, nici Larisha nu lăsau ca provocările financiare să le înăbușe optimismul. Credeau că, într-un fel sau altul, totul va fi bine. Speranța de a-și vedea cei 4 copii sănătoși și fericiți îi menținea pe amândoi puternici, chiar și în cele mai grele momente. Însă ceea ce nu știau ei era că viața urma să-i surprindă într-un mod pe care nu-l puteau anticipa. Ceva ce le-ar schimba viețile pentru totdeauna. Destinul, uneori crud, pregătea o răsturnare de situație pe care niciunul dintre ei nu o putea prevedea. Pe măsură ce lunile treceau, burtica Larishei creștea vizibil, iar odată cu ea creșteau și anxietatea și așteptarea de a-și vedea cei 4 copii. Robson,
mereu atent, făcea tot ce îi stătea în putință pentru a-și răsfăța și îngriji soția în această perioadă dificilă. În fiecare dimineață, înainte de a pleca la muncă, îi pregătea micul dejun, așeza masa cu grijă și îi pregătea medicamentele pe care trebuia să le ia regulat. Era un ritual pe care îl respecta cu dedicație, asigurându-se că ea se simțea cât mai confortabilă și în siguranță, chiar și în lungile sale absențe cauzate de muncă. La rândul ei, Larisha observa fiecare detaliu al grijii lui Robson. Știa că acea dragoste necondiționată era ceea ce îi dădea puterea de a face față provocărilor sarcinii și vieții care o aștepta alături de cei 4 copii. Vedea efortul lui în fiecare mic gest și asta o liniștea. Robson era stâlpul familiei, omul care o făcea să se simtă protejată și iubită. 8 luni trecuseră de când Larisha primise vestea că este însărcinată, iar Robson era plin de bucurie. Știa că în orice moment copiii lor ar putea să se nască. Medicul le explicase că, din cauza sarcinii multiple, nașterea ar putea avea loc înainte de termenul de 9 luni. Această posibilitate o făcea pe Larisha anxioasă, dar o ținea și în alertă, mai ales din cauza durerilor constante pe care le simțise în ultimele săptămâni. Robson, totuși, încerca să rămână calm. Chiar și cu munca, avea un singur gând fix: Larisha și copiii care urmau să vină în curând în brațele sale. În fiecare zi, înainte de a pleca la muncă, verifica starea soției sale, asigurându-se că totul era în regulă. Preocupat de siguranța ei, nu pleca niciodată fără să-i dea un sărut de rămas bun și cuvinte liniștitoare. La rândul ei, Larisha știa și ea că momentul nașterii era aproape și, odată cu asta, o combinație de anxietate și speranță îi umplea zilele. La 2 săptămâni după ce Larisha împlinise 8 luni de sarcină, Robson, ca de obicei, pregătise micul dejun, verificase că totul era în ordine și se despărțise de soția lui cu un zâmbet plin de afecțiune. A plecat de acasă fără să-și imagineze că acela va fi ultimul rămas bun. Ajuns la muncă, Robson și-a început ziua în mod obișnuit. Era o zi de rutină pe șantierul unde lucra ca inginer. Însă, câteva ore mai târziu, s-a întâmplat ceva neașteptat. În timpul unei operațiuni cu un excavator, a avut loc un accident fatal. Mașina s-a răsturnat și, înainte ca oricine să poată reacționa, aceasta a căzut peste Robson, provocând o tragedie. Colegii de muncă au intrat în panică, strigând după ajutor, și Robson a fost dus de urgență la spital. În ciuda eforturilor echipei medicale, impactul accidentului a fost devastator, iar el a ajuns la spital fără viață. Între timp, Larisha era acasă, fără să știe de tragedia care tocmai se întâmplase. Ea se odihnea, având grijă de ea și de copii, fără să știe că viața ei era pe cale să fie dată peste cap. Telefonul a sunat și ea a răspuns fără să-și imagineze ce avea să audă de cealaltă parte a firului. Era Felix, patronul lui Robson. Vocea lui era încărcată de tristețe în timp ce îi explica că Robson suferise un accident grav la muncă și, din păcate, nu supraviețuise. Acele cuvinte au răsunat în mintea Larishei, ca o lovitură bruscă ce i-a făcut lumea să se prăbușească. Larisha, surprinsă, nu reușea să proceseze ce tocmai auzise. Cuvintele lui Felix au lovit-o ca un uragan. A simțit cum trupul ei s-a blocat și, în câteva secunde, viața ei s-a schimbat pentru totdeauna. Bărbatul pe care îl iubea atât de mult, tatăl copiilor lor nenăscuți, nu mai avea să fie lângă ea. Durerea profundă și confuzia au pus stăpânire pe ea. Cum ar putea să continue? Cum ar putea să crească 4 copii singură, fără sprijinul și dragostea lui Robson? În zilele care au urmat, înmormântarea lui Robson a fost marcată de lacrimi și tristețe. Larisha, încă în șoc, părea să trăiască într-o stare de negare. Greutatea pierderii lui Robson începea să se instaleze treptat, iar realitatea că el plecase cu adevărat începea să se contureze încet. Fiecare gest și fiecare amintire făceau ca golul să fie și mai dureros. Ea privea apartamentul, care până nu de mult era plin de speranță și iubire, acum scufundat într-o tristețe tăcută. Să se simtă protejată și iubită lângă Robson era ceva ce Larisha considera un lucru fairs. Acum, fără el, se simțea expusă și singură, încercând să înțeleagă cum va merge mai departe. Sarcina, care odinioară era un motiv de bucurie, devenise acum un memento constant al ceea ce urma să înfrunte fără partenerul ei. Știa că responsabilitatea de a crește 4 copii va fi enormă, iar durerea de a fi pierdut bărbatul care fusese mereu alături de ea era devastatoare. Deși era înconjurată de sprijinul prietenilor și familiei,
Larisha știa că drumul ei de acum înainte va fi unul solitar. Vizitele, cuvintele de consolare și ofertele de ajutor erau reconfortante, dar golul lăsat de Robson era de neînlocuit. Era hotărâtă să-i onoreze memoria soțului ei, nu doar din cauza durerii pierderii, ci din iubirea profundă pe care încă o simțea pentru el. Decizia ei de a merge mai departe nu era doar pentru ea însăși, ci mai ales pentru cei 4 copii pe care îi purta și care urmau să vină pe lume în orice moment. Era moștenirea lui Robson și ea ar face tot posibilul să o onoreze. La 3 săptămâni după moartea lui Robson, Larisha a început să simtă dureri puternice. Intensitatea contracțiilor a avertizat-o că momentul mult așteptat, dar și temut, sosise. Fără prezența lui Robson lângă ea, știa că trebuie să fie puternică, poate mai mult decât fusese vreodată în viața ei. Lacrimile durerii fizice se amestecau cu durerea emoțională de a nu-l avea acolo, dar ea a rămas fermă. Fără să piardă timp, Larisha a luat telefonul și l-a contactat pe medicul Lou Rival. L-a informat că simte dureri intense, iar Lou Rival, cu toată experiența sa, știa că travaliul începuse. Imediat, el a chemat o ambulanță care, în câteva minute, s-a îndreptat către apartamentul Larisei. Paramedicii au așezat-o cu grijă, iar ea a fost dusă la spital într-un amestec de durere și neliniște, conștientă că, până la sfârșitul acelei zile, viața ei se va schimba ireversibil. La sosirea la spital, medicii au confirmat că Larisa era, într-adevăr, în travaliu. Timpul trecea lent în timp ce ea se lupta cu contracțiile, fiecare dintre ele aducând-o mai aproape de momentul în care își va cunoaște cei 4 copii. Câteva ore mai târziu, Larisa a născut quadrupleți. Nașterea a fost plină de emoții contradictorii, bucuria pentru venirea bebelușilor și tristețea pentru absența lui Robson în acel moment atât de important. Bebelușii, născuți prematur, erau fragili și aveau nevoie de îngrijiri intensive. Au fost imediat duși într-o cameră specială din spital, unde au fost ținuți sub observație constant. Larisa, epuizată și copăleșită emoțional, simțea un amestec de anxietate și tristețe. Știa că copiii ei depindeau de îngrijiri riguroase pentru a supraviețui, iar această dependență o umplea de teamă. Gândul de a pierde pe vreunul dintre ei era de nesuportat, dar ea rămânea puternică, concentrându-se pe ceea ce putea face pentru ei. Primele zile în spital au fost marcate de o serie de provocări. Bebelușii aveau nevoie de îngrijiri medicale constante, iar Larisa petrecea ore lungi alături de ei, observând, rugându-se și sperând că fiecare mic progres ar fi un semn că totul va fi bine. Medicii, la rândul lor, admirau puterea și reziliența pe care o avea. Își pierduse soțul cu atât de puțin timp în urmă, dar arăta o determinare neobișnuită. Ca mamă și acum văduvă, Larisa arăta o curaj care inspira pe toți cei din jurul ei. După o lună de observație și îngrijiri intensive, Larisa a primit în sfârșit vestea pe care o așteptase atât de mult. Ea și cei 4 copii ai ei erau pregătiți să meargă acasă. Bebelușii câștigaseră forță și erau suficient de sănătoși pentru a părăsi spitalul. Ușurarea pe care o simțea era imensă și, pentru o clipă scurtă, Larisa și-a permis să zâmbească, în ciuda întregii dureri. Cu toate acestea, când a ajuns acasă, realitatea a lovit-o cu putere. Apartamentul, care înainte era refugiul unui cuplu îndrăgostit și plin de planuri, acum părea gol. Robson nu era acolo pentru a o ține în brațe, pentru a împărți responsabilitățile și pentru a râde de micile bucurii pe care le-ar fi adus copiii lor. Povara pierderii lui Robson, care până atunci părea ținută la distanță de nevoia de a se concentra pe bebelușii, a început să se instaleze. Dorul lovea cu putere, iar Larisa se simțea cu adevărat singură pentru prima dată. Cu toate acestea, știa că nu avea timp să se lase pradă dureri. Cu 4 copii de crescut, Larisa trebuia să lupte în fiecare zi pentru a le asigura traiul. Viața pe care și-o imaginase alături de Robson nu mai exista, dar viața pe care o creaseră împreună depindea acum în întregime de ea. Fără sprijinul financiar al lui Robson, trebuia să muncească mai mult ca niciodată. Ar fi luptat cu toate forțele ei pentru a-și crește copiii, chiar dacă știa că, în inima ei, absența lui Robson va fi mereu prezent. Pe măsură ce lunile treceau, copiii Larisei au început să crească. Toți erau băieți și fiecare dintre ei aducea o nouă lumină în viața ei. Ricardo, Rodrigo, Rael y Luciano. Aceste nume răsunau în casă, iar când se uita la cei 4, Larisa simțea un amestec de determinare și o responsabilitate imensă în interiorul ei. Știa că toți copiii depindeau numai și numai de ea pentru a supraviețui și a prospera. Povara acestei responsabilități, care în alte momente ar fi putut zdrobi pe oricine, îi dădea Larisei o putere de neclintit. Îi iubea profund și ar fi făcut tot ce îi stătea în putință pentru a le asigura cel mai bun viitor. Zilele treceau, iar odată cu ele,
cheltuielile începeau să se adune. A avea grijă de 4 bebeluși în același timp nu era doar epuizant din punct de vedere emoțional, ci și o mare provocare financiară. Larishei îi lipsea Robson de fiecare dată când apărea o nouă factură și de fiecare dată când trebuia să ia o decizie dificilă cu privire la gestionarea banilor. Economiile pe care le-au pus deoparte împreună se epuizau rapid, iar Larisha a fost nevoită să se confrunte cu realitatea că va trebui să se descurce singură cu toate cheltuielile. Câteva luni mai târziu, Larisha a luat o decizie importantă. S-a înscris într-un program guvernamental care oferea asistență mamelor singure și văduvel. Sprijinul financiar nu era mare, dar orice ajutor făcea o diferență în viața ei. Acest program era ca o mică scăpare, permițându-i să respire puțin mai ușurată, știind că va avea un suport pentru cheltuielile de bază ale copiilor săi. De asemenea, Larisha a început să frecventeze o casă de sprijin pentru mame, unde a cunoscut mai multe femei care, la fel ca ea, erau văduve sau singure și se confruntau cu aceleași provocări. Acolo, ea a găsit o rețea de sprijin pe care nu și-o imaginase. Vorbea cu alte mame, asculta poveștile lor de luptă și depășire și asta o făcea să se simtă mai puternică. Fiecare poveste de succes îi dădea o nouă doză de curaj pentru a merge mai departe. La casa de sprijin, Larisha primea și donații care o ajutau să aibă grijă de cei mici. Oamenii din comunitate donau haine de bebeluși, scutece și chiar ofereau ajutor cu îngrijirea zilnică a băieților, permițându-i să aibă câteva momente de odihnă. Era un mediu primitor, unde, pentru prima dată de la moartea lui Robson, Larisha nu se mai simțea singură. Cu timpul, Larisha a început să simtă o fericire timidă, dar reală, începând să răsară. Să-i vadă pe copii crescând sănătoși, înconjurați de o rețea de sprijin pe care niciodată nu credea că o va avea, îi umplea inima de speranță. Treptat, a început să vadă un viitor mai promițător. Deși Robson nu mai era lângă ea fizic, știa că el va fi mereu prezent prin copii. Și, pentru prima dată de când plecase, Larisha reușea să vadă o rază de lumină la capătul tunelului. Au trecut 4 ani de când Larisha a adus pe lume cei 4 fii ai săi. Au fost ani plini de provocări și depășiri, dar și de momente de bucurie și mândrie. A crește 4 băieți singură nu a fost o sarcină ușoară, dar nu a renunțat niciodată. A înfruntat fiecare dificultate cu curaj, amintindu-și mereu de iubirea lui Robson și de dorința de a construi o viață demnă pentru copiii lor. Când băieții au ajuns la vârsta școlară, Larisha i-a înscris pe toți la o școală publică din oraș. Era cea mai bună opțiune pe care o avea în condițiile ei și se simțea recunoscătoare să știe că feii ei primeau o educație. Fiecare dintre ei și-a dezvoltat propria personalitate, iar Larisha era încântată să observe cum erau cu toții diferiți, dar la fel de dedicați. În ciuda tuturor dificultăților, cei 4 aveau un interes autentic pentru studii și asta umplea inima Larishei de bucurie. Rodrigo, cel mai meticulos și curios, vorbea mereu despre dorința lui de a deveni inginer, inspirat de tatăl său, Robson. Voia să-i calce pe urme, să-i onoreze memoria și să lucreze cu construcții, mașini și tot ceea ce ține de inginerie. Ricardo, pe de altă parte, avea o inimă compasivă și o dorință puternică de a-i ajuta pe ceilalți. Visa să devină medic, petrecea ore întregi studiind și spunea că vrea să facă o diferență în viața oamenilor, vindecându-i și salvând vieți. Luciano era artistul familiei. Încă de mic, a demonstrat un talent special pentru desen și creație. Visul lui era să devină profesor de arte și spunea mereu că vrea să învețe și alți copii să-și exprime emoțiile prin artă, la fel cum făcea și el. Rael, cel mai iubitor cu animalele, vorbea mereu despre dorința lui de a deveni medic veterinar. Iubirea lui pentru animale era evidentă în fiecare gest, iar el era hotărât să aibă grijă de ființele neajutorate pe care le întâlnea pe drum. Când vedea visele fiecăruia dintre copiii săi cum prind viață, Larisha simțea o bucurie profundă. Știa cât de mult se străduiau la școală și cum fiecare dintre ei nutrea o dorință autentică de a urma o profesie. Aceasta era recompensa pentru toate sacrificiile pe care le făcuse de-a lungul anilor. Efortul băieților o inspira să continue să muncească din greu, chiar și cu limitele financiare. Larisha lucra încă de acasă, îmbinând activitățile profesionale cu îngrijirea gospodăriei. Băieții petreceau cea mai mare parte a zilei la școală, iar ea continua să frecventeze centrul de suport pentru mame. Acest loc era în continuare o sursă de forță și solidaritate pentru Larisha. Acolo găsea în continuare sprijin emoțional și practic, plus ocazia de a împărtăși experiența sa cu alte femei care se confruntau cu provocări similare. Anii păreau să treacă repede și, dintr-o dată, copiii ei au împlinit 15 ani. Larisha abia putea să creadă că bebelușii fragili care s-au născut 4 odată, acum erau adolescenții plini de vise. Deși nu reușise niciodată să plătească o școală privată,
Larisha a făcut tot ce a putut pentru a se asigura că copiii au acces la cea mai bună educație posibilă în condițiile lor. A fost activ implicată în viața școlară a lor, încurajându-i și căutând resurse pentru a completa învățătura atunci când era necesar. Copiii Larishei, la rândul lor, recunoșteau efortul pe care mama lor îl depunea pentru a-i susține și a le ofere o viață demnă. O admirau profund și se simțeau mândri de tot ceea ce făcuse. Larisha era, pentru ei, un exemplu de forță, determinare și iubire necondiționat. Știau că, fără sacrificiul zilnic al mamei, nu ar fi ajuns unde erau. Relația dintre frați era, de asemenea, ceva ce o făcea pe Larisha să se simtă liniștită. Toți erau foarte uniți, se susțineau reciproc și împărtășeau același respect și afecțiune pentru mama lor. Această uniune era fundația familiei, iar Larisha știa că, în ciuda tuturor provocărilor pe care le-a întâmpinat în timpul sarcinii și după moartea lui Robson, a reușit să-și educe copiii așa cum visase întotdeauna. Acum, la 15 ani, băieții erau pregătiți să facă primii pași spre visele lor. 5 ani au trecut de când copiii Larishei au început facultatea, iar fiecare dintre ei era concentrat, cu determinare, să obțină diploma în domeniile pe care le-au ales. Larisha urmărea îndeaproape progresul fiecăruia, mereu plină de mândrie și recunoștință. Copiii ei se străduiau să aibă succes, nu doar pentru a-și împlini propriile vise, ci și pentru a-i aduce mândrie mamei, care s-a sacrificat atât de mult pentru ei. Încă din copilărie, Larisha le-a povestit copiilor despre omul minunat care era Robson. Vorbea cu dragoste și admirație, amintindu-și de soțul și tatăl minunat care fusese. Chiar dacă ei nu l-au cunoscut niciodată pe tatăl lor, Larisha făcea tot posibilul să păstreze vie amintirea lui Robson în viețile lor. Copiii știau că el era un om bun, care a iubit-o și respectat-o pe Larisha până în ultima zi a vieții sale. Larisha sublinia mereu că exemplul lui Robson era ceva demn de urmat, iar fiecare dintre ei a absorbit asta cu dragoste și respect. Această conexiune cu amintirea tatălui a devenit un ghid tăcut în traiectoriile lor. Ceea ce înainte era o grijă constantă pentru Larisha, să crească 4 copii singură, acum devenea un motiv de ușurare și realizare. O vedea pe copiii ei prosperând și știa că, în ciuda tuturor provocărilor pe care le-a întâmpinat, reușise să crească bărbați de valoare. Ricardo a fost primul care s-a absolvit, împlinindu-și visul de a deveni medic. Rapid, a găsit un loc de muncă în domeniu și a început să lucreze cu dăruire și pasiune. Succesul lui Ricardo a fost o mare realizare pentru familie, iar cu salariul considerabil pe care îl câștiga, s-a asigurat că ajută cu cheltuielile casei. Pentru prima dată în mulți ani, Larisha a început să simtă că povara financiară pe care o purta de atât de mult timp era în sfârșit ușurat. 3 ani mai târziu, ceilalți frați și-au atins și ei obiectivele academice. Rodrigo a absolvit ingineria, onorând memoria lui Robson, urmând aceeași carieră ca și tatăl lor. Rael a devenit medic veterinar, împlinindu-și visul de a îngriji animalele, iar Luciano și-a încheiat studiile ca profesor de arte, dedicându-se să predea și să inspire noi talent. Toți fiii Larishei aveau un lucru în comun, dorința de a răsplăti mamei tot dragostea, dedicarea și sacrificiul pe care le-a oferit de-a lungul vieții. Acum, cu stabilitatea financiară pe care o atinseseră, fiii Larishei țineau neapărat să-i ofere o viață confortabilă și fără griți. La rugămintea lor, Larisha, simțind deja povara vârstei, a renunțat la muncă și a început să primească o sumă lunară la care contribuiau toți fiii, suficientă pentru a acoperi cheltuielile casei și a-i asigura o viață liniștită. Ei munceau neobosit, nu doar pentru a se realiza în carierele lor, ci și pentru a-i oferi mamei o viață liniștită și confortabilă, plină de dragoste și recunoștință. Larisha, la rândul ei, simțea un amestec de fericire și împlinire văzând că fiii ei deveniseră bărbați cu valori, compasiune și dedicație. Fiecare dintre ei era dovada vie că tot efortul și dificultățile pe care le-a înfruntat de-a lungul anilor au meritat. Știa, în adâncul inimii, că de unde se afla Robson, ar fi mândru să vadă evoluția băieților și că fiii lor au crescut devenind persoane responsabile și pline de caracter. Pentru Larisha, cea mai mare recompensă nu era doar succesul profesional al fiilor, ci valorile pe care le purtau cu ei. Să-și vadă fiii uniți, îngrijindu-se unii de alții și având grijă de ea, era tot ce și-a dorit vredat. Anii treceau, iar Larisha începea să simtă tot mai mult povara vârstei. Deși zilele ei erau liniștite, observa că energia ei nu mai era aceeași, iar îndeplinirea sarcinilor zilnice devenea puțin mai dificilă cu fiecare săptămână. Fiii ei, mereu atenți și grijuli, au observat aceste schimbări, ceea ce i-a făcut să se reunească pentru a discuta starea de sănătate a mamei. Ricardo, Rael, Rodrigo și Luciano s-au așezat împreună pentru a vorbi, conștienți că timpul și rutina cereau ca Larisha să aibă o supraveghere mai apropiată. Toți au fost de acord că,
Oricât și-ar fi dorit să fie prezenți, angajamentele profesionale îi țineau departe pentru multe ore. Era momentul să se asigure că Larisha avea pe cineva alături pe parcursul zilei, care să se ocupe nu doar de treburile casnice, ci și de sănătatea și bunăstarea ei. De comun acord, Ricardo a fost responsabilizat să angajeze o menajeră care să ajute la treburile casei și să îi ofere asistență Larishei. În scurt timp, el a găsit o persoană de încredere, care nu doar menținea casa organizată, dar o și ajută pe Larisha în nevoile ei zilnice. Această nouă rutină a adus o ușurare pentru frați, care, deși încă se îngrijorau constant pentru mama lor, se simțeau mai liniștiți știind că ea era îngrijită corespunzător. Grija fiilor era constantă, iar Larisha percepea cât de mult o iubeau și se preocupau de bunăstarea ei. Se simțea profund emoționată văzând cum băieții ei, acum bărbați maturi și independenți, îi dedicau atât de multă afecțiune și atenție. Știa că a făcut o treabă excelentă în a-i crește, iar această percepție o umplea de pace. De asemenea, știa că feii ei erau bine. Toți munceau și își urmau viețile cu determinare, pregătiți să înfrunte lumea. Misiunea Larishei, care a fost să-și crească și să-și pregătească feii pentru viață, fusese îndeplinită cu succes. Ei nu mai aveau nevoie de îngrijirea ei ca înainte, și asta îi aducea senzația de datorie împlinită. În această perioadă de tranziție pentru Larisha, Ricardo a fost primul dintre fii care a început o relație serioasă. În timpul unui meci de fotbal cu prietenii, a cunoscut-o pe Milena, o femeie cu principii și valori care i-a cucerit inima imediat. Relația a înflorit rapid, iar Ricardo nu a întârziat să o prezinte familiei. Când Larisha a cunoscut-o pe Milena, a simțit un amestec de bucurie și ușurare. Știa că Ricardo găsise o parteneră care împărtășea aceleași valori de respect și integritate pe care ea și Robson le prețuiseră întotdeauna. Odată cu trecerea timpului, visul lui Ricardo de a-și construi o familie alături de Milena a devenit din ce în ce mai concret. Larisha, mereu prezentă și înțeleaptă, își sfătuia fiul să o iubească și să o respecte pe Milena, așa cum Robson a iubit-o și a respectat-o pe ea de-a lungul vieții lor. Ricardo era hotărât să fie pentru Milena bărbatul care tatăl său fusese pentru Larisha, un partener afectuos, loial și dedicat. Simțea că, urmând pașii lui Robson, onora memoria acestuia și perpetua moștenirea de dragoste și respect pe care tatăl său o lăsase. În timp ce Ricardo se adâncea în relația cu Milena și își planificau viitorul împreună, Rodrigo, Rael și Luciano încă nu simțeau dorința de a se căsători. Cei trei erau concentrați pe carierele lor, dedicați creșterii profesionale și construirii unui viitor solid. Larisha înțelege această decizie și nu îi presa niciodată. Știa că fiecare dintre ei avea propriul timp și drum de urmat. Pentru ea, important era ca toți să fie fericiți și împliniți. La 10 luni după începutul relației lor, Ricardo și Milena s-au căsătorit într-o ceremonie intimă și restrânsă la biserică, înconjurați doar de familie și cei mai apropiați prieteni. Simplitatea și apropierea acelui moment reflectau iubirea autentică dintre cei doi, iar pentru Larisha, nunta a fost o ocazie de bucurie profundă. Văzându-le pe Ricardo alături de Milena la altar, s-a simțit copăleșită de mândrie și fericire. Era martoră la faptul că fiul ei își construia propria familie și asta îi aducea liniște, știind că el găsise o parteneră pe măsura lui. După căsătorie, Ricardo și Milena și-au continuat viața împreună, dar Rodrigo, Rael și Luciano au rămas să locuiască cu Larisha. Deși erau profund implicați în carierele lor, cei trei frați încă mențineau o prezență puternică și constantă în viața mamei lor. Casa nu era niciodată goală, iar prezența fiilor continua să-i aducă bucurie Larishei. Ricardo, la rândul său, făcea tot posibilul să-și viziteze mama ori de câte ori putea. El și Milena o duceau deseori pe Larisha la plimbări în parc, la cinema sau la o cafenea, momente simple care aduceau multă fericire. Aceste momente în familie erau prețioase pentru Larisha, care, alături de Milena și Ricardo, putea să se bucure de o liniște pe care nu o mai simțise de mult timp. De-a lungul anilor, toți fiii Larishei au crescut atât pe plan profesional cât și pe plan personal. Au devenit bărbați de valoare, solidari, muncitori și respectuoși, iar acest lucru umplea inima Larishei de mândrie. Știa că misiunea vieții ei, de a-și crește copiii cu dragoste, educație și principii solide, fusese îndeplinită cu măiestrie. Succesul lor, în toate aspectele vieții, era cea mai mare răsplată pentru toate provocările pe care le-a înfruntat singură. Persoanele de la centrul de sprijin, unde Larisha încă păstra legături, o vedeau mereu ca pe o adevărată luptătoare. Povestea vieții ei era o inspirație pentru multe femei care treceau prin dificultăți. Larisha, care înfruntase atât de multe provocări, de la pierderea lui Robson până la creșterea a 4 copii singură,
acum putea prichi în urmă cu mândrie. Cei care îi ascultau povestea se simțeau motivați de reziliența și determinarea ei. A dovedit că, în ciuda dificultăților, este posibil să crești copii de succes și să-ți păstrezi demnitatea și iubirea pe parcurs. Și astfel, Larisha și fiii ei și-au continuat viețile, fiecare urmându-și propriul drum, dar mereu uniți de dragostea și respectul pe care le-au construit de-a lungul anilor. Larisha, alături de copiii ei, trăia în continuare cu bucurie și serenitate, conștientă că, dacă într-o zi ar pleca în păcat. Știa că fiii ei ar fi mândri de cine a fost și de mama care a devenit. Moștenirea ei era mult mai mult decât succesul material al copiilor, era dragostea, grija și valorile pe care le-a transmis fiecăruia dintre ei. Povestea Larishei ne învață despre puterea iubirii, a rezilienței și a depășirii obstacolelor. Chiar și în fața celor mai mari provocări, cum ar fi pierderea soțului și responsabilitatea de a crește singură 4 copii, ea a demonstrat că, cu determinare și credință, este posibil să depășești dificultățile și să construiești o viață plină și semnificativă. Mai presus de toate, această poveste ne arată că, în ciuda provocărilor, este posibil să atingi fericirea și împlinirea, știind că moștenirea de iubire și valori pe care o lăsăm este ceea ce contează cu adevărat. Acum, lasă în comentarii ce părere ai despre această poveste emoționantă și despre forța și reziliența pe care Larisha le-a avut în creșterea celor 4 copii singură, după pierderea soțului. Și asigură-te că notificările canalului sunt activate, deoarece de fiecare dată când este publicat un nou videoclip, YouTube trimite o notificare, asigurându-te că nu vei pierde nicio poveste.